Bună ziua! Astăzi vreau să vă prezint un nou proiect. Vreau să fac lumânări din ceară gel. El este foarte la modă acum în Canada și voi face două tipuri de lumânări. Vă arăt cum se folosește ceara gel. Am cumpărat-o. Ceara gel este o ceară din minerale. Ea se încălzește la o temperatură mult mai mare decât ceara de soia. Ce voi face prima etapă? Voi încălzi ceara de minerale. O voi încălzi. Ceara de minerale, spre deosebire de ceara de soia, se încălzește direct pe foc. Prima etapă o încălzesc și după aceea revin. Până se topește ceara, o să folosesc, o să pregătesc paharele. Pentru că am ceară de minerale, fitilul pe care îl folosesc este mai mare decât de obicei pentru acest pahar. De ce? Pentru că ceara de minerale are o temperatură de topire mai ridicată. Iar dacă punem un fitil normal pentru ceară de soia, nu o să reușească să topească ceara. Este important, ca și design, să fixez pe mijloc, cel puțin acum, fitilul și să-l fac drept, pentru că, fiind ceara transparentă, se va vedea. Asta îl pregătesc prima dată și pregătesc și al doilea proiect. V-am spus că al doilea o să fie ceară de soia și ceară transparentă, amestecate. Fixez fitilul. Deoparte și revin. Când facem tipul ăsta de lumânări, este important să punem decorații. De asta se și folosește ceara transparentă. Am scos afară cel care fixăm. Eu o să pun acum niște pietre și scoici ca să arate bine. De fapt, le decorați cu ce vreți dumneavoastră. Important este să fie înăuntru, să fie lucruri care nu iau foc. Pun o scoică. Scoicile le-am luat de la când am fost în vacanță. Un coralul mare. Să pun asta. Și o să pun niște flori uscate. Niște petale de flori. Cred că arată bine. Da, îl pun și pe ăsta. Fixez fitilul. Perfect. Aștept să se topească ceara și revin. Ceara s-a topit, așa arată. Este lichidă. Să fiți atenți că este foarte fierbinte. Înainte să o torn, o să pun un pic de albastru, ca să o colorez un pic. Am pus un colorant lichid, nu pun mult pentru că nu știu ce culoare îi. Arată bine. Și nu rămâne decât să torn în pahar. Am făcut-o un pic ca și apa de râuri, un pic bleu. O torn acum. O torn încet pentru că ea face bule de aer. Sper să nu facă. Așa arată. O las să se topească
și revin când este gata. Până atunci încep al doilea proiect. Pentru al doilea proiect folosesc ceară de soia și voi folosi ceară de gelatină. Ceara de soia are temperatura acum 180 de grade și torn uleiul esențial. Este foarte important și mă repet, o să vedeți în toate videourile, explic că la 180 de grade turnăm uleiul esențial ca să-și mențină calitățile. După aceea amestecăm câteva minute și lăsăm ceara să se topească până la 140 de grade, abia după aceea o turnăm în pahare. Pentru ceara din gelatină nu am folosit un ulei esențial, pentru că nu am un ulei esențial cu temperatură ridicată și din cauza asta n-are rost să bag ulei esențial. Cele care le am eu sunt mai mult pentru ceară de soia, ca să-și păstreze și să aibă efectul. Amestec și revin când ceara se topește. Temperatura a ajuns la 140 de grade. Prima etapă pentru această lumânare, torn ceara de soia. Pun atâta, o las să se solidifice, după aceea o să vin să torn ceara de gel și apoi încă un rând de ceară de soia. Cam în jumătate de oră, o oră revin ca să se solidifice ceara. Am revenit, ceara s-a solidificat, au trecut deja 3 ore și acum vreau să pun ceara transparentă. O să pun în ea un pic de colorant roșu, nu prea mult, și niște petale de trandafiri și după aceea o transfer în pahar peste ceara de soia. Așa arată, roșie, și acum o torn. O las să se solidifice și pun un pic de petale de trandafiri. Pentru că uleiul esențial este de trandafiri care l-am pus. Ați observat că în ceara de transparentă nu pun ulei esențial. Las pentru moment și revin când se întărește, probabil peste 2 ore, pentru ultima etapă. Bună ziua, am revenit, a trecut o oră, ceara de gelatină s-a răcit, acum vin să torn deasupra din nou ceară de soia. Cum v-am spus, proiectul ăsta se face în 3 etape și din cauza asta ia mai mult timp, dar este un proiect interesant. Am turnat ceara și acum voi lăsa din nou ca ceara să se răcească și după aceea vin să tai fitilul. Am revenit, este a doua zi, vreau să vă arăt cum s-au solidificat lumânările. Asta este prima lumânare, a ieșit foarte bine, o să tai fitilul. Și asta este lumânarea care am făcut-o cu gel transparent. Nu este foarte clară pentru că am turnat foarte repede, să zicem, ceara de gelatină. Este prima dată când o fac. Ideal este să o torn mai încet ca să nu intre bulele de aer. De fapt aici sunt bule de aer. Asta este când lucrăm cu gelatină din ceară. O să încerc la următorul proiect să o torn mai încet și o să vedem cum o să iasă. O să vă mai dau multe sfaturi, dar pentru moment eu sunt mulțumită, chiar dacă un pic se vede aerul, pare mai naturală, cum este în interior, în apă, scoicile. Îmi place oricum cum a ieșit. Scot fitilul și îl tai. Pentru fitilul cu gelul gelul de ceară, fitilul tai mai înalt. De ce? Ca să aibă timp să se topească gelul, pentru că trebuie o temperatură mai înaltă. În schimb, pentru ceara care este din soia, combinată cu ceara din gel, o să tai la nivelul normal. Această
lumânare este ceară de soia și în mijloc am pus gel. La fel, cum vedeți, nu este transparent. Vroiam să fie transparent, dar asta este, n-a ieșit. Cam asta este pentru astăzi. Sper că v-a plăcut proiectul meu. 2 lumânări care într-adevăr pot fi făcute cadou, mai deosebite zic eu, și nu uitați, pentru asta vara este foarte fain să ai pe terasă o lumânare care îți aduce aminte de mare. Îl poți face, te duci la mare și poți să faci lumânare cu scoicile tale. De fapt, la mine erau scoicile care am adus din vacanță. Îmi pare bine că ați vizionat acest video. Vă mulțumesc și ne revedem la următorul video.